Ne aflăm în Parcul Carol din București, un loc de relaxare, dar și încărcat de istorie, în apropierea centrului capitalei. La 1900, aici nu era decât o zonă mlăștinoasă cunoscută drept Câmpia și Dealul Filaretului. Din unele surse, dealul mai purta și numele de Dealul Trocadero. Puțin și-ar fi putut închipui că acest peisaj avea să se transforme într-un parc regal. Inaugurat în 1906, cu ocazia celei de-a 40-a aniversare a domniei regelui Carol I, un sfert de secol de când România devenea regat, și a fastoasă expoziții generale române. A fost proiectat de peisagistul francez Edouard Redon. Suprafața inițială a parcului a fost de 36 de hectare, suprafața totală atingând în final 41 de hectare. Pe 2 hectare din suprafața totală a fost amenajat un mic lac de agrement. Parcul conținea și o mică grădină zoologică, ale cărei elemente au fost ulterior transferate la grădina zoologică Băneasa. Numeroase pavilioane îmbogățeau diversitatea expoziției. Ne oprim acum în fața impunătorului mausoleu, punctul central al parcului. Este o construcție masivă, solemnă, dar povestea sa este mult mai complexă decât pare la prima vedere. În acest loc a existat inițial o clădire magnifică, Palatul Artelor. Construită special pentru expoziția din 1906, era un simbol al efervescenței culturale și artistice a României. Palatul, cu o suprafață de 2413 metri pătrați, a fost proiectat de Victor Ștefănescu și Ștefan Burcuș și apoi realizat de inginerul Robert Effingham Grant. Palatul Artelor adăpostea muzeul trecutului nostru. În muzeu erau expuse creațiile celor mai reprezentativi pictori români, între care George Demetrescu Mira, Nicolae Grigorescu, Teodor Aman și Ion Andreescu. În anul 1919, Ministerul Agriculturii și Domeniilor a cedat Ministerului de Război clădirea Palatului Artelor din Parcul Carol, împreună cu alte 2 clădiri din apropiere, pentru a adăposti expozițiile și patrimoniul viitorului muzeu militar. În anul 1923, în fața Palatului Artelor, devenit muzeul militar, a fost amplasat mormântul ostașului necunoscut, ce avea să devină locul național de pelerinaj și de reculegere, în memoria celor 225.000 de români care s-au jertfit pentru întregirea neamului. Opera sculptorului Emil Wilhelm Becker a fost inaugurată la 17 mai 1923. Activitatea muzeului a fost temporar suspendată în urma puternicului incendiu din vara anului 1938 și a încetat definitiv după cutremurul din 1940. Palatul a fost demolat în anul 1943. Planul era să se construiască un complex memorial, Cimitirul Eroilor Neamului, care să cuprindă Monumentul Eroilor Neamului, Muzeul Militar, Cimitirul propriu-zis și clădirile administrative. În toamna anului 1944, lucrările au fost sistate, iar șantierul a fost abandonat. Proiectul din anii 1942-1943, supervizat chiar de mareșalul Ion Antonescu, fusese propus de profesorul Alexandru Țigara Samurcaș, care a proiectat și clădirea pentru Muzeul Țăranului Român. Viza reconstruirea monumentului triumfal Trofeum Traianii de la Adam Clisi. Actualul mausoleu din Parcul Carol, cu o înălțime de 48 de metri, a fost realizat în anii 1959-1963, după planurile arhitecților Horia Maicu și Nicolae Cucu, pe amplasamentul, infrastructura și în bună parte după planurile memorialului început în timpul celui de-al doilea război mondial. Pentru realizarea acestuia, mormântul ostașului necunoscut a fost demontat în noaptea de 22 spre 23 decembrie 1958 și a fost rămutat la mausoleul de la Mărășești. Monumentul eroilor luptei pentru libertatea poporului și a patriei pentru socialism, cum sună, wow! Cum se numea monumentul la inaugurare, a fost în cinstea militanților revoluționari socialiști. Ironia sorții face ca, pentru a se putea încadra în termenul de predare foarte scurt, arhitecții s-au inspirat din proiectele supervizate de Antonescu. Monumentul, conceput ca o necropolă, este format dintr-o bază cu un volum construit masiv, de formă stelată, placată cu granit negru, pe care sunt aplasate 5 arcade zvelte placate cu granit roșu. Baza conține în interior o incintă circulară căptușită cu plăci din granit roșu, a cărei boltă interioară este ornată cu mozaic acoperit cu foiță de aur adus din Italia.
Pentru plăcile exterioare, granitul roșu și negru a fost importat din Suedia. Rotonda cuprindea criptele a 3 reprezentanți de seamă ai comunismului din România, Petru Groza, Gheorghe Gheorghiu Dej și Cei Parhon. În semicercul din jurul monumentului se aflau cripte cu rămășițele pământești ale mai multor militanți pentru cauza muncitorilor, printre care menționez Leontin Sălăjan, Alexandru Moghiorăș, Teohari Georgescu, Lucrețiu Patroșcanu, Grigore Preotasa, Constantin Dobrogeanu Ghera și Ana Paucăr. În anul 1991, mausoleul a fost dezafectat, iar osemintele reprezentanților comuniști au fost exhumate și mutate în alte cimitire. Urna cu cenușa Anei Paucăr a fost preluată de către familie și dusă în Israel. În baza unei hotărâri a guvernului, în septembrie 1991, eroul necunoscut a fost exhumat și, pentru o lună, a fost depus în interiorul mausoleului de la Mărășești, lângă sarcofagul generalului Eremia Grigorescu. Pe 26 octombrie 1991, mormântul eroului necunoscut a fost readus în Parcul Carol I, dar, pentru că în mausoleu se afla încă trupul lui Petru Groza, s-a luat măsura amplasării sale provizorii și a fost așezat la capătul dinspre intrarea în parc a aleii care duce la mausoleu. În decembrie 1991, mausoleul a fost trecut din patrimoniul Regiei Autonome Administrația Patrimoniului Protocolului de Stat în administrarea Primăriei Capitalei. În anul 2004, guvernul Adrian Năstase a transmis în folosință Bisericii Ortodoxe Române o suprafață de 5 hectare din Parcul Carol, pe platoul central, unde urma să se demoleze mausoleul și să fie ridicată Catedrala Mântuirii Neamului Românesc. Traian Băsescu, în calitate de primar al capitalei, s-a opus, s-a judecat și a câștigat procesele cu autoritățile, respectiv Primăria Sectorului 4 și Consiliul General al Primăriei Capitalei, care au emis autorizații pentru construirea catedralei, astfel că mausoleul a fost salvat. În primăvara anului 2004, chiar începuseră lucrările de demolare și câteva zeci de plăci de granit fuseseră dezlipite de pe mausoleu, existând intenția ca monumentul să fie mutat în Parcul Tineretului. În anul 2005, din bugetul de stat au fost acordate 1,97 miliarde de lei vechi pentru reabilitarea monumentului, chiar dacă acesta a fost declasat din lista monumentelor istorice cu un an mai devreme. Tot în anul 2005, mai multe foi de tablă de cupru, care acopereau clădirea de bază a mausoleului, au fost furate. În același an, mausoleul a fost reînscris în lista monumentelor istorice. Denumirea de Memorialul Eroilor Neamului a fost decisă prin hotărâre de guvern în mai 2006, în contextul aniversării centenarului Parcului Carol I. La 25 noiembrie 2006 a avut loc ceremonia strămutării mormântului ostașului necunoscut la locul originar din 1923, pe esplanada din fața actualului memorial al Eroilor Neamului. În mijlocul sălii memorialului, după reamenajarea făcută de Oficiul Național pentru Cultul Eroilor, pe locul unde era inițial depus sicriul fostului lider comunist, Gheorghe Gheorghiu Dej, a fost instalat grupul statuar Pe aici nu se trece, înfățișându-i pe regele Ferdinand I al României și zeița Naic, zeița victoriei din mitologia greacă. Operă realizată în anul 1924 de sculptorul Ioan Iordănescu. În mijlocul scărilor care ne conduc de la lac către memorial, lucrarea intitulată Grota Fermecată includea doi frați giganții, sculptați din piatră de rusciuc de către Ștorc și Paciura, și frumoasa fată numită Nimfa Adormită, realizată în marmură albă de către Filip Marin. Cei trei erau așezați împreună, ilustrând pentru trecători durerea, pasiunea și tragismul iubirii neîntrupate. Compoziția originală avea un impact vizual și emoțional puternic. Giganții erau reprezentați ca două figuri masculine impunătoare, cu trăsături dure, expresii încordate și o atitudine care sugera rivalitatea și durerea lor eternă. În mijlocul lor, Nimfa Adormită avea o prezență delicată, simbolizând frumusețea fragilă și sacrificiul iubirii imposibile. După construirea mausoleului, giganții au fost mutați pe marginea aleii centrale a parcului, aproape de intrarea dinspre piața 11 iunie, iar Nimfa, frumoasa adormită, a fost mutată în parcul Herestrău. Grota este posibil să fi fost mutată în acest moment în dreapta lacului, dar nu am găsit surse care să confirme acest lucru. Să continuăm plimbarea noastră prin parc.
pe una din colinele din apropiere, se remarcă o construcție cu aspect medieval, asemănătoare unui castel. Este castelul Țepeș, construit tot în 1906 ca o replică a cetății Poenari, reședința legendară a lui Vlad Țepeș. A servit inițial drept turn de apă. Astăzi este sediul Oficiului Național pentru Cultul Eroilor și nu este deschis publicului, însă rămâne un punct de reper iconic al parcului. La intrarea principală în parc ne întâmpină eleganta fântână Zodiac. Fântâna constă dintr-un bazin circular de mari dimensiuni, în mijlocul căruia se înalță o cupă de piatră și a fost concepută de arhitectul Octav Doicescu. Mozaicurile negre pe fond cenușiu reprezentând zodiile au fost realizate de sculptorul Mac Constantinescu în stil modernist Art Deco. Lucrările au fost executate de arhitect August Schemiden, nu știu dacă am pronunțat corect, și Dorin Pavel. Fântâna a fost inaugurată în 1935 de regele Carol al II-lea al României cu ocazia festivităților ocazionate de Luna Bucureștilor, care au durat de la 9 mai până la 9 iunie. La vremea aceea, piața se numea Piața Marașal Iofre. Nu departe de intrarea principală, pe alea din dreapta, se află și fântâna Cantacuzino. Fântâna, care poartă numele prințului Gheorghe Grigore Cantacuzino, a fost realizată de arhitectul Alexandru Freiwald și sculptorul Carl Storck, fiind inaugurată în anul 1870. Da, este mai veche decât parcul. Mica vale în care se află parcul aparținuse episcopiei mitropolitului Filaret al II-lea, unde acesta ridicase în 1792 o fântână cu chioși din marmură, care aduna bucureștenii în jurul ei în zilele de sărbătoare. Reprezenta una dintre cele mai bune surse de apă ale capitalei. În 1863 avea însă să fie demolată, aflându-se într-o stare avansată de deteriorare. Ca primar al Bucureștiului, Gheorghe Grigore Cantacuzino a comandat ridicarea unei fântâni pe locul unde se aflase odinioară cea a episcopului Filaret. Faimosul om politic, mare moșier și președinte al Partidului Conservator, a renunțat la remunerarea funcției sale și cu banii ce i s-ar fi cuvenit, a plătit realizarea fântânii. Gândită în stil neoclasic, din marmură, ca un imens paralelipiped ridicat pe blocuri masive din piatră, care imită stâncile, noua fântână seamănă într-o bună măsură cu un Arc de Triunf. Din păcate, acum pare lăsată în paragină. Mai sus, pe alea din dreapta, găsim arenele romane. Teatrul de vară, construit după modelul roman, a fost ridicat de arhitectul Leonida Negrescu, colaborator al proiectului Ateneului Român, și de inginerul Elie Radu, fiind închinat latinității poporului român. La lucrări a contribuit și inginerul George Constantinescu. La inaugurarea arenelor romane, festivitățile oficiale s-au încheiat cu spectacolul Povestea Neamului, de Vasile Leonescu și Teodor Duțescu Duțu, care prezenta întreaga istoria neamului românesc de la intrarea lui Traian în Dacia până la războiul de independență. În anul 1966 au fost inițiate lucrări de modernizare, care au durat 2 ani. Cu această ocazie a fost închis amfiteatrul, iar scena a fost înălțată și acoperită. Peste gazon s-a turnat beton, iar în spatele scenei s-au construit birouri pentru personalul administrativ. Partea nouă a porticului a fost închisă cu geamuri mari, fosta lojă regală a fost mărită de la 4 la 6 încăperi, putând astfel adăposti 50 de scaune față de cele 10 din 1906. Cu ocazia așa zisei modernizări a fost înlăturat orice însemn sau ornament care aducea aminte de perioada monarhică. Acoperișul lojei regale a fost refăcut, iar sub terasă a fost amenajată o cameră de proiecții pentru film. În perioada comunistă, parcul a avut denumirea de Parcul Libertății, iar arenele Libertății. Să ne mutăm pe alea din partea stângă, unde, lângă intrarea principală, se află Muzeul Tehnic, creația ilustrului om de știință român Dimitrie Leonida, al cărui nume îl poartă. A luat ființă în anul 1909 și a cunoscut substanțiale reorganizări în 1954 și 1972. Dimitrie Leonida întemeiază în 1908 prima școală de electricieni și mecanici din România. Cu elevii săi, profesorul Leonida a strâns primele piese care vor constitui nucleul viitorului muzeu. A început prin a achiziționa piese valoroase privind introducerea tehnicii în București secolului al XIX-lea, un cilindru din instalația Morii cu Aburiasan și dinamurile utilizate pentru iluminarea Cismigiului, a Palatului Regal și a Teatrului Național. Muzeul Național Tehnic din București are ca model Muzeul Tehnic din München, vizitat de Leonida în perioada studiilor universitare, efectuate la Școala Politehnică din Charlottenburg, în apropierea Berlinului. Muzeul a funcționat în primii ani în același sediu cu Școala de Mecanici și Electricieni din strada Mendeleev, apoi într-o clădire din Bulevardul Magheru. Din anul 1928, Muzeul Tehnic a fost adăpostit într-unul din pavilioanele existente în Parcul Carol I, iar din 1935 în actuala clădire care se numea Pavilionul Industrial.
Și acum, când ne apropiem de final, trebuie să menționez că în perioada așa zisei democrații populare, condusă de nomenclatura regimului comunist, între anii 1960-1963, Parcul Carol, care imediat după 1947 fusese redenumit Parcul Libertății, a suferit schimbări importante. Majoritatea clădirilor și monumentelor au fost demolate, iar unele au fost mutate. Unul din monumentele mutate este moschea Hunciar Regele Carol I, care se află în interiorul parcului. Aflată astăzi lângă Erei Revoluției, fosta piață Pieptănari, moschea a fost mutată piatră cu piatră în spatele blocurilor pe strada Constantin Mănescu. Dacă informațiile prezentate în acest clip ți s-au părut interesante, nu uita să apeși pe butonul de abonare. M-ar ajuta foarte mult. Ce zici, ți-ar fi plăcut să vizitezi expoziția din 1906? Parcul Carol este mai mult decât un simplu spațiu verde, este un muzeu în aer liber, o carte de istorie a Bucureștiului. Fiecare alee, fiecare monument, fiecare fântână, spune o poveste despre trecutul nostru, despre personalități și evenimente care au modelat acest oraș. Vă invit să-l explorați și să-i descoperiți secretele.